Iarăși aia, a cheamă Tamara. Când soțul ei i-a povestit despre planurile mamei sale de a-i sărbători cea de-a 60-a aniversare pe proprietatea lor și a imaginat viu acest paradis, o casă dărăpânată din lemn cu vopsea scorojită, o verandă care scârțâie și confortul curții interioare, o moștenire clasică a arhitecturii sovietice a dacelor. Mama spune că restaurantul nu se va încălzi, tot. Serghei și-a întins mâinile vinovat. Și spune el, e păcat să irosești bani pe închirierea unui salon. Tamara a chicotit sceptic, amintindu-și de invitația de anul trecut, la Daha. Fiecare vizită se transforma într-o zi de curățenie nesfârșită, fie trebuiau pliviți straturile de grădină, fie vopsit gardul, fie reparată sera. Și Nina Petrovna, soacra ei, i-a comandat ca un general la o paradă. Serioja, gândește-te, 30 de oameni unde vor încăpea? Nu există nici măcar o masă adevărată, doar acele paturi pliante șubrede din copilăria ta de pionieri. Dar Serghei deja trecuse pe modul diplomat. Mama a promis că va găti totul singură. Spune că vor fi salate, aspic plăcinte, ajută doar la aranjarea mesei și gata. Da, ce altceva? A mormăit Tamara. Știu astea. Ajută doar și apoi vom petrece 3 zile spălând vasele murdare în apă de fântână. Între timp, Nina Petrovna era în plină desfășurare, sunându-și toate rudele, întocmind un meniu de 2 pagini și cumpărând alimente de la 3 magazine. Maioneza este mai ieftină la Piatroca, iar smântâna este mai bună la Magnit. Cu o săptămână înainte de sărbătoare deja începuse să gătească. Congelatorul era plin cu șnițele, sarmale și chiftele. Frigiderul gemea de preparate pentru salate. Singură, cu propriile mâini, le-a spus cu mândrie tuturor celor pe care îi cunoștea la telefon. Veți vedea, totul va fi bine. Și-a liniștit Serghei soția în timp ce încărcau în mașină scaunele pliante împrumutate de la vecini. Vom sta câteva ore, îi vom felicita și apoi vom merge acasă. Tamara doar a oftat. Presimțea deja că aceste câteva ore se vor întinde pe tot parcursul zilei. Și ceva îi spunea, va fi o zi foarte lungă. Principalul lucru este să nu uităm de hârtia igienică. I-a amintit ea soțului ei. Altfel, știi cum data trecută a trebuit să ne descurcăm cu brusture? Tamara, ce? Tamara, apropo, spre deosebire de mama ta, eu trăiesc în secolul 21. Și da, cred că a sărbători o aniversare într-un loc unde nu există nici măcar o toaletă decentă este ciudat. Serghei nu a continuat cearta. În tăcere, a îndesat în portbagaj saci de farfurii de unică folosință, șervețele și apă, gândindu-se cum să treacă peste această zi fără nicio pierdere. Tamara Iscasa își privea soțul, dându-și seama că era sfâșiat între cele 2 femei pe care le iubea. Se simțea puțin rușinată de bruschețea ei, dar nu avea nicio intenție să-și ceară scuze. A urmei avea dreptate. Sărbătorirea unei aniversări în astfel de condiții era, ca să spun blând, ciudată. Ziua aniversară s-a dovedit a fi surprinzător de caldă. Până la ora 11, când Serghei a parcat mașina lângă gardul lăsat, termometrul arăta deja 26 de. Tamara, îmbrăcată într-o rochie ușoară de vară, pe care o alesese special pentru această ocazie, privea cu dor cărarea prăfuită care ducea spre casă. Ne usca la mulți ani? S-a auzit o voce veselă. Era mătușa Varia, sora soacrei sale, care sosise, ținând în mână un tort imens. Soțul ei o urma găfâind cărând 2 pungi mari. Valeșca, mă bucur atât de mult. Nina Petrovna a apărut pe verandă într-un halat nou și colorat și un șorț cu volănașe. Intră. Repede, Tamara, ajută-o pe Valerie cu tortul. Tamara a luat tortul ascultătoare, observând în sinea ei că soacra ei nici măcar nu o salutase, pe ea și pe Seroja. În casă gătitul era deja întoi. Vechea masă de sufragerie era trasă în mijlocul verandei și extinsă cu niște foi de placaj, acoperite cu fețe de masă decolorate, de diferite dimensiuni și texturi. Mamă, poate ar trebui măcar să folosim tacâmuri de plastic? A sugerat Serghei, examinând construcția șubred. De ce să am totul de-al meu, făcut în casă, nu de la vreun restaurant? A izbucnit Nina Petrovna, aranjând salatele într-o varietate de boluri de salată. Până la ora 1 sosiseră și oaspeții rămași. Veranda era plină de zumzetul vocilor, clincetul paharelor și aroma distinctă a moscovei roșii, parfumul preferat al mătușii Varia. Tamara a ajutat la aranjarea aperitivelor, încercând să ignore privirile piezișe ale rudelor soțului ei. Masa gemea, sub margine cu bunătăți. 3 tipuri de carne gelatinoasă, cu vită, porc și pui pentru cei la dietă. Salată, olivier în 2. Varianți, aceasta cu cârnați, iar aceasta cu pui.
Herring sub o haină de blană, conform rețetei bunicii. Un zarevo cu pește, care a durat 3 ore pentru a fi preparat și multe alte feluri de mâncare, fiecare dintre ele însoțit de comentarii detaliate despre dificultatea preparării. Și asta. Soacra domnișoarei de onoare a adus la masă un fel de mâncare imens, cotlete semnătură. Seriojenca, îți amintești cât de mult îți plăceau în copilărie? Îi rugai să le facă în fiecare zi, iar acum ofta semnificativ, aruncând o privire rapidă spre Tamara. Acum mai vii rar pe la tine. Tamara simțea cum o roșeață îi se strecoară pe obraj. Făcea șnițele minunat, iar Serghei le făcea mereu cu brio. Dar acum soțul ei stătea tăcut, holbându-se la farfurie. O, Nina Petrovna e o gospodină atât de grozavă. Ciripi vecina din dreapta cu admirație. Gătește, are grijă de grădină și își ajută nepoata. Da, intervine soacra. Chiar recent a luat-o pe Lenocca de la grădiniță când Tamara a mers la manicură, iar vara le-a găsit o excursie la ANAPA prin intermediul sindicatului. Tamara era cât pe ce să se nece cu compotul, stat manicură. A lucrat până în zori, iar excursia a fost plătită singură, cheltuindu-și tot concediul de odihnă. Dar Nina Petrovna era deja înnebunită. Și vă amintiți cum le-am renovat apartamentul? Am făcut totul singură. Am pus tapetul, am reparat tavanele. Mama lui Serghei nu a mai suportat. Ai ajutat doar o zi și acela a fost fiul meu. Ce s-a întâmplat? Nina Petrovna l-a întrecut. Ești exact ca mine, modestă. Și vă amintiți cum ți-am dat bani pentru prima ta mașină, pe care ți-am returnat-o o lună mai târziu? A mormăit Serghei, dar nimeni nu l-asculta. Oaspeții se întreceau în a o lăuda pe gazdă, admirându-i talentele culinare și energia nemărginită. Tamara stătea în picioare, simțind cum atmosfera se încorda cu fiecare minut. Era deosebit de iritată de felul în care soacra ei îi sublinia constant importanța și exagera ajutorul acordat familiei lor. Și când Nina Petrovna a început să povestească cum le salvase căsnicia sfătuind-o pe Tamara să fie mai blândă cu soțul ei, răbdarea norei sale a început să se epuizeze. A deschis gura să obiecteze, dar apoi mătușa Valia a ieșit pe verandă cu un tort, decorat cu 60 de lumânări, iar toată lumea a început să-i felicite. După tort s-a instalat haosul. Masa era plină de vase murdare. Farfurii cu salate pe jumătate mâncate erau îngrămădite una peste alta. Furculițe lipicioase zăceau printre firimituri. Pahare pe jumătate goale zăceau peste tot. Oaspeții, epuizați de căldură și de mâncare abundentă, s-au mutat în grădină, unde Nina Petrovna a continuat să primească felicitări și să se laude cu realizările sale. Și acum, a anunțat ea, întorcându-se, pe verandă unde Tamara strângea vasele. Vom lua ceai și plăcinte. Tomocca, te rog, spelă vasele. Ligheanul este în curte, iar apa este în fântână. Tamara s-a îndreptat încet, ținând încă teancul de farfurii. În liniștea care a urmat, se auzea bâzâitul viespilor peste resturile de mâncare. Scuzați-mă. Ce? A întrebat ea glacial. Spălați vasele, a spus ea. Nu avem suficiente cești curate. Și oricum, o noră ar fi putut să-și ajute soacra la aniversare. Nina Petrovna a vorbit tare, bazându-se clar pe sprijinul invitaților. Deci, vreți ca eu, într-o rochie nouă pe 30 de grade, să spăl munți de vase, într-un lighean cu apă rece? A rostit Tamara. Fiecare cuvânt. Poate ar trebui să privesc grădina în timp ce sunt la asta, a exclamat soacra triumfătoare, întorcându-se către oaspeții care se întorseseră pe verandă. Așa e tinerețea modernă. Lipsă de respect față de bătrâni, lipsă de dorință de a ajuta în vremea noastră. Nu aveți timp pentru Petrovna, a întrerupt-o Tamara. Oamenii locuiau și în apartamente cu apă caldă și mașină de spălat vase, dar, dintr-un anumit motiv, te încăpățânezi să-i tragi pe toți în această dacă, unde nici măcar cele mai elementare facilități nu există. Cum îndrăznești? A gâfâit ea indignată la adresa socrului ei. Am gătit totul singură, încerc. Nu te-ai străduit, te-ai lăudat. Tamara s-a simțit copleșită de explozie. Toată ziua, tot ce ai făcut a fost să-ți asumi meritul pentru munca altora. Ce fel de vacanță ne-ai găsit? Ce fel de renovări ai făcut? Ce fel de manicură? Ai spus vreodată adevărul? O tăcere apăsătoare plutea în aer. Oaspeții se mișcau de pe un picior pe altul, neștiind unde să se uite. Mătușa Valia se juca nervoasă cu gulerul ei de dantelă. Ieșiți din casa mea!
Nina Petrovna sări brusc în sus, apucând o cârpă udă de pe pervaz. Nerecunoscătoare! Sunt totul pentru ea și ea. O cârpă, scăpată de mâna bine țintită a soacrei sale, a lovit-o pe Tamara direct în față. Apă murdară i-a picurat din păr, rimelul i-a curs, iar pete gri s-au răspândit pe rochia ei ușoară. Mamă! Serghei, care rămăsese tăcut până în acel moment, a sărit printre femei. Ce faceți? Ce crede că face? Nina Petrovna îi smulsese deja papucul de pe picioare, intenționând clar să continue barajul. Da, m-am săturat de ea. Vocea lui Serghei suna cum nu o mai auzise Tamara vreodată. Mamă, ai trecut toate granițele. Plecăm și poți uita că noi plătim pentru renovarea apartamentului tău. Ce renovări? A pițigăiat mătușa Valia. Pe care mama plănuia să le facă cu banii noștri, a răspuns Serghei aspru. Pentru că i-a cheltuit pe a ei pe cercei de aur pe care îi poartă acum. Crezi că i-a cumpărat din pensie? Nu. Eu i-am dat banii pentru renovări, iar ea a spus: Fiule, ce s-a întâmplat? Nina Petrovna și-a pierdut brusc curajul, pierzându-și tot entuziasmul. Ce? Spun adevărul, cât mă iubești. Totul. Despre cercei, despre cum ți-ai luat nepoată de la grădiniță. Niciodată despre renovări și despre excursie. Totul e o minciună. Și știi ce e cel mai teribil lucru? S-a uitat la oaspeții tăcuți. Că mama mereu făcea asta, își asuma meritul pentru realizările altora, mințea și manipula și eu am tăcut, toată lumea a tăcut. Dar Tomoșca a fost prima care a spus adevărul. O tăcere asurzitoare plutea în aer. Doar undeva, în depărtare, cocoșul vecinului o răcăia, iar viespile bâzâiau peste resturile de mâncare. Nina Petrovna stătea în picioare, cu mâinile lipite de piept, gura deschizându-se și închizându-se în tăcere, ca un pește aruncat la mal. Fiule, a spus ea în cele din urmă cu o voce tremurândă. Cum se poate așa ceva? Fac totul pentru tine. Nu, mamă, Serghei clătină din cap. Faci totul ține pentru imaginea ta de mamă și bunică perfectă. Nu ești de niciun ajutor real, dar ai o grămadă de plângeri. Tamara, ștergându-și încă fața cu șervețelele, pe care îi le dăduse mătușa miloasă, Valia și-a văzut soacra pentru prima dată, atât de confuză, îmbătrânită, pierzându-și aroganța impunătoare. Doamne, ce se întâmplă aici? Mormăi unchiul Vitia, soțul mătușii Valia. Nin, ce faci? Folosești o cârpă ca să bați pe cineva? Sunteți cu toții atât de buni. Serghei se întoarse către oaspeți. Stăteau ascultând aceste povești, dădeau din cap, dar știau că era o minciună. Știau asta. Oaspeții au schimbat priviri vinovate. Cineva a început să se pregătească în grabă. Probabil vom merge, mormăi vecinul din dreapta. Da, și e timpul să plecăm, se grăbi mătușa Valia. 20 de minute mai târziu, pe verandă mai rămăseseră doar Nina Petrovna, Serghei și Tamara. Soacra ședea pe vechea canapea, jucându-se mecanic cu un șervețel de dantelă. Așadar, mamă, spuse Serghei calm, dar ferm. Mai întâi acum o să-ți ceri scuze Tamarei, și nu doar formal, ci sincer. Nina Petrovna își privi Nora. Tomoșca, m-am lăsat dus de val. Te rog să mă iarți. În al doilea rând, continuă Serghei, nu vor fi reparații pe cheltuiala noastră. Dacă vrei cercei, poartă-i cât vrei. Dar nu mai minți că ai ajutat și nu te mai preface că ești un martir. Și în al treilea rând, Tamara a intervenit pe neașteptate. Dacă vrei să-ți vezi nepoata, hai să ajungem la o înțelegere fără dramă, fără manipulare, fără nimic din treburile tale, dar în timpul nostru. Nu suntem împotriva comunicării, ci în termeni normali, umani. Nina Petrovna a tăcut mototolindu un șervețel în mâini. Apoi a spus încet. Ar fi posibil, aș putea veni la tine cândva, nu la Dacia, ci doar la tine acasă? Seroja a schimbat priviri cu soția sa. Toma a dat din cap aproape imperceptibil. Da, mamă, dar fără toate astea. A făcut un semn cu mâna spre veranda plină de vase murdare, fără nicio ostentație sau minciuni despre manicură și pachete de vacanță. Vino doar, vom vorbi, vom bea un ceai, ca oamenii normali. Voi încerca, a răspuns Nena Petrovna la fel de încet. Chiar voi încerca. Au plecat cu mașina în amurgul care se lăsa. Tamara, așezată în mașină, își privea silueta soacrei sale care se retrăgea, stând lângă gardul înclinat. În lumina soarelui care apuse părea deosebit de singură și mică. Știi,
i-a spus Tamara soțului ei. Poate ar trebui să o ajutăm totuși. Cu renovările, doar fără toate aceste producții teatrale, a chicotit Serghei. Da, doar ajutor, asta e tot. Fără condiții, fără demonstrații și fără nevoia de a aduce mereu vorba despre asta. Serghei a luat în tăcere mâna soției sale și i-a strâns ușor degetele. După curbă, în satul Dacia, atât silueta Ninei Petrovna cât și vechea casă cu veranda înclinată au dispărut. Un nou capitol în viața lor de familie începea. Poate mai puțin dramatic, dar mai sincer. Vasele murdare au rămas pe verandă, dar asta e o cu totul altă poveste. Vă mulțumesc că ați ascultat până la sfârșit. Împărtășiți-vă gândurile în comentarii. Abonați-vă la canal și distribuiți acest videoclip prietenilor dves. Ne inspiră să creăm povești noi, interesante în fiecare zi. Nu ratați noul videoclip, pe care îl veți vedea chiar acum pe ecranul de pornire. Mult succes și fiți fericiți!